Și liniște. Hai. Du-te acolo. Acum conduc. Îți place mașina? Te-ai uitat și ai apăsat pe butoane să semnalizezi? Of, ai uitat. Așa. Să ștergi geamul, șterge și geamul. Apasă pe butoane pe acolo ca să ștergi geamul din față, manu, parbriz. Așa, dă un claxon. Ia de claxon. Apasă așa pe mijloc, la mașină. La volan, pe mijloc, la volan. Așa, așa, și ăla trebuie să sucești așa. Și ăla. Și pe partea asta, Dani? Și pe partea asta. Aici? Nu acolo, la volan, în partea aia. Că sunt butoane la volan. Închidem alea. Așa. Și la volan în partea asta. Mami, mai e acolo. Da, cu pedalele cum te descurci? Pedalele de jos. Aici? Aha. Ia vezi. Ajungi la ele? Ia, încearcă și tu să ajungi. Tati, da. Încearcă să ajungi jos la pedale. Ia, hai, că așa te conduce și cu pedale. Au, nu vezi în față. Mami, stai că... Mami. Da. Trebuie să închidem asta. Hai că l-am închis eu. Uite și, uite, mai e aici pedale. Uite aici butoane, nu știu ce, asta aici, cum merge, uite. Asta în sus, în jos. Trebuie să știi lucrurile astea. Of. Păi eu te învăț eu. Și în partea altă. Și în partea asta, unde ți-am arătat eu. Dănuț, uite aici, în partea asta unde ți-am arătat eu. Aici? La butoane la volan, acolo unde ți-am arătat eu. Acolo? Hai, băi, Dan. Ce ești turc? Aici, asta. Păi, încet, mai încet. Încet de umblă, încet cu ele. Așa, așa. Încet. Așa. Cu volanul, sucește de volan acum. Maneta de viteze. Care? Păi cum bagi în viteze?